Bună ziua frumoși mei vărsători, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea pentru voi, etalarea despre provocare și surpriză pentru luna octombrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsător. Începem ca întotdeauna cu provocarea, dar nu înainte să vă aduc aminte să vedeți etalarea unde voi aveți ascendentul, Venus sau luna pentru a completa cât mai bine această etalare. Hai să vedem! Vărsătorii mei frumoși, care este provocarea pentru voi în această perioadă, cu ce vine ea și cum putem ajuta. Provocarea lunii octombrie pentru vărsători. Ok. 10 de spade. Provocarea este să finalizezi o situație care te ține la pământ. Pentru unii dintre voi poate fi o relație, pentru alții dintre voi să se termine odată un cerc de trădări, îmi vine să spun, pentru că 10 de spade conține mesajul trădării în el. Pentru alții dintre voi este acel sentiment de victimă. E momentul să vă ridicați de la pământ, nu sunteți o victimă, dragi vărsători. Așadar, aici ești provocat să închizi un capitol dureros din viața ta, fie el pe ce arie a vieții o fi pentru fiecare dintre voi. Da. Hai să vedem cu ce vine la pachet și ce sfaturi găsim pentru voi. Cum poți tu să treci cu bine peste închiderea acestui capitol dureros. Îmi cer scuze pentru vocea mea, am prins așa un pui de răceală. S-a schimbat vremea la noi și na, ca întotdeauna trebuie să răcim. Cavaler de monede, rege de spade, patru de spade, foarte multe spade aici. Tipic pentru vărsători, multe spade, nu? Că voi sunteți aer, aveți nevoie să gândiți mult înainte să luați o decizie. Și mai multe spade, 6 de spade în acest caz. La capătul cărților avem 5 de monede. Energia ta este una de neputință sau de impotență, dacă vrei. Tu chiar ești, îmi vine să spun, o victimă a acestei situații. Nu știu despre ce e vorba. Sentimentul tău este de al nimănui, îmi vine să spun. Te simți gol, golit, te simți, s-au activat niște frici în tine. Poate fi cu 5 de monede, frica de singurătate, frica de abandon. Dar aici ideea nu este în a rămâne în acest sentiment de victimă, chiar dacă ești o victimă. Ești provocat în ciuda fricilor să acționezi și să închei acest capitol. Da. În ajutorul tău vin aceste cărți minunate care îți spun că e momentul să faci primul pas hotărât, mic, de ce nu, fără nicio grabă, meditând foarte bine asupra acestei situații. De ce ne cere meditație? Sau de ce ne cere să meditezi? Pentru că ai nevoie să-ți faci o strategie. Această situație durează de foarte mult timp, nu-i de acum. Cel puțin 6 luni. Pentru unii dintre voi, cel puțin. Da? 6 luni de calvar, 6 luni de sunt la pământ, 6 luni de zero energie. Da? Zero energie aici. Ești o legumă de 6 luni de zile. S-au activat în tine multe lucruri, multe frici, dar acum e momentul să începi să regândești strategic ieșirea din această situație. Evaluează, îmi vine să spun, să evaluezi și să meditezi asupra ultimilor 6 luni din viața ta. Pentru că atunci se va activa în tine acest curaj de a începe să te gândești
la sănătatea ta, mie îmi vine să spun. Aici avem conotație de boală, nu boală neapărat fizică, dar pot fi repercursiuni, se spune, nu? Cred. Poți ajunge să te îmbolnăvești. Dacă nu vorbim de o boală în corpul tău, putem să vorbim despre o depresie imensă pentru unii dintre voi, dacă nu luați atitudine în acest moment să ieșiți de aici. Da. Este o perioadă în care vărsătorul are nevoie, în ciuda fricilor, să acționeze. Nu mai poate să stea. Da? Acționează hotărât, privește realitatea care este, privește această durere, această ciofia, acest la pământ în care ești, privește-l și înțelege-i motivul, îmi vine să zic, ca să poți să-ți faci strategii pentru a te repune pe picioare. Meditează foarte mult asupra acestor ultime 6 luni din viața ta. Nu pot să zic altceva. Dragi vărsători, în viața voastră în acest moment, în viața voastră s-au întâmplat, da? În ultima perioadă s-au întâmplat lucruri care v-au pus la pământ și în acest moment Universul spune, vărsătorule, închide odată capitolul. Nu pot să zic altceva. Poate nu e o provocare ușoară pentru unii dintre voi, dar este cea mai inteligentă, dacă vrei. Cea mai inteligentă pentru binele tău, pentru sănătatea ta. Wow! Dragii mei, nu știu ce se întâmplă în viața unora dintre voi, că n-are cum să fie pentru toată lumea, dar aici ni s-a revelat o situație a unora dintre voi destul de grea, care durează de foarte mult timp și care trebuie neapărat să se încheie pentru sănătatea ta. Hai să vedem care este surpriza. Hai să sperăm că surpriza este una plăcută. Doamne ajută. Pentru vărsători, surpriza lunii octombrie. 4 de cupe. Pentru unii dintre voi poate fi o ofertă din partea unei persoane pe care ați ignorat-o până acum. Poate fi. Pur și simplu o mână întinsă. Poate fi un ajutor emoțional din partea cuiva. Aici avem o mână care iese din cer și îți aduce asul de cupe. Da? Nu neapărat să fie o invitație sau o nouă relație sau... Nu. Pur și simplu, Doamne, Doamne, într-un fel sau altul vrea ca tu să te vindeci. Surpriza vine că ceva, un eveniment sau o persoană te va face să reflectezi probabil asupra ceea ce ai, să analizezi că în afară de ceea ce ai în momentul de față mai există și alte opțiuni. Asta este ce simt în momentul ăsta, în 4 de cupe. Da. Hai să vedem cu ce vine această surpriză. Este o surpriză pozitivă sau, hai să spunem așa, o surpriză, da, bună, da, plăcută. Hai să vedem. Ok, au căzut foarte multe. Bun, s-a întors. În primul și în primul rând, Marele Preot s-a întors. Și apoi mai avem încă 4 cărți. Le luăm, că nu știm ce vor să ne spună. Luna. 6 de cupe. 8 de monede și caleașca. La capătul cărților avem împărăteasa. Îmi vine să spun să accepti această ofertă. Așteaptă-te la o surpriză plăcută din partea cuiva care vrea să-ți arate că mai există și altceva în afară de ceea ce tu vezi în prezentul tău. Acel ceva are legătură cu împuternicirea ta sau cu puterea ta personală, dacă vrei. Da? Pentru unii dintre voi această surpriză vine din partea
unei persoane înțelepte, un ghid spiritual poate fi pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi poate fi un părinte, poate fi un preot, poate fi un terapeut, de ce nu? Aici e vorba despre, sau pur și simplu inconștientul tău care este foarte, hai să spunem așa, prin intuiția ta tu vei înțelege lucruri sau vei înțelege motivul pentru care cineva îți întinde o mână de ajutor aici sau îți face o ofertă. E foarte profundă această combinație, pentru că Marele Preot este o energie de protecție, este o energie care ne vorbește despre lumea spirituală, care are rolul, să zicem așa, această energie are rolul de a aduce din planul inconștient sau din planul astral, dacă vrei, din planul spiritual, a materializa în planul material. Ca noi să vedem lucruri pe care nu le înțelegeam. De-aia spun că poate fi, pentru unii dintre voi, faptul că într-un mod surprinzător te ajută cineva la care poate nu te așteptai să te ajute sau să-ți ofere ceva, te va face să înțelegi lucruri foarte profunde, adânc, îngropate în tine. Reprimări foarte mult, probabil. Poate fi un soi de terapie. Poate că tu faci terapie în momentul de față și vei descoperi că acest terapeut va încerca să te ajute atât de mult încât vei ajunge să intri în profunzime în toate problemele din trecutul tău. Poate fi pentru unii dintre voi. Aici, dacă nu vorbim, după aia o să mai spun o variantă în cazul în care nu vorbim despre terapie, da? Pentru că aici are legătură cu copilul care tu ai fost cândva, copilul traumatizat, de ce nu? Vei lucra în terapie toate acestea, dacă îi dai voie acestui terapeut să-ți întindă această mână de ajutor, vei ajunge foarte profund în trecut și vei ajunge să înțelegi cum să lucrezi cu tine de acum înainte ca să poți să te reechilibrezi. Da? Pentru alții dintre voi, surpriza poate veni, după cum am spus, din partea unei persoane, uite, vine și îți face un cadou cineva sau îți, nu știu, pur și simplu o invitație, îți face o invitație, da? Rămânem la același aspect al Marelui Preot. Poate fi o persoană care pentru tine e ca un tată, de exemplu, poate fi o persoană care e un ghid spiritual și așa mai departe, tot ce am zis mai devreme, poate fi. Această persoană îți face un cadou. Acest cadou poate pentru unii dintre voi vă răscolesc multe amintiri. Multe amintiri profund îngropate în voi. Rolul acestui cadou, acestei oferte, este ca voi să reușiți să munciți pentru un obiectiv înalt, pentru o țintă în concret, pentru un succes. Da. Hai să spunem așa, că oferta asta va fi o surpriză pentru tine. Poate veni pe plan financiar de la o instituție. De foarte mult timp, probabil aștepți, a fost totul incert, nu s-a știut niciun răspuns până în momentul de față. Ei bine, în luna octombrie vei primi un răspuns de la o instituție sau de la un șef, o figură de autoritate poate fi. Nu? Această ofertă te duce cu jobul
departe, te duce, de ce nu? Poate veni la pachet și cu niște cursuri în plus. Trebuie să faci niște ore, cum se zice, ore, că nu mi iese acum. Nu știu dacă neapărat o reconversie, ci pur și simplu o reactualizare a CV-ului tău, dacă vrei. Da? Care te va duce inevitabil la triumf. La triumf, la prosperitate aici, da? După o perioadă complicată, din ce vedem, din punct de vedere financiar. Aici vorbim despre acest plan, are legătură cu, pentru unii dintre voi cu planul spiritual, pentru alții dintre voi cu planuri de afaceri sau un alt job în străinătate, are legătură cu un trecut reprimat și așa mai departe, cu terapia, foarte profund la voi. Luna octombrie pentru vărsători este una profundă, da. Cam asta e, dragii mei. Nu mai am altceva pentru voi. Scurt și la obiect. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.